Salutare toată lumea, sunt eu, Devil Gamer, și astăzi am făcut și noi o fermă. Dacă strângem 5 like-uri la video precedent, vom face mai multe episoade da, cu o să facem mini survival sau survival pe MCX. Acum facem puțin survival, vrem să terminăm ferma asta. E terminată, boss. Aproape. Da, ok. De fapt e Mă terminat. duc să iau lemn. Du-te unde vrei. Vin și eu cu tine, că vreau să apar și la un episod. Tu ești acasă. Sunt în spatele tău. Mamă, ce copaci acolo, ciungi. Mă duc să iau. Da, eu i-am văzut. Îi iau și eu pe ăștia mai înalți. Mamă, câte bucăți de lemn. Ne dă câte 8. 10. Uh-huh. Și luăm acești copaci ciungi. Am fost vorba. Da, nu-ți fără vorbă. Da. Copacul ăsta al meu. Fraiere. Cine-i fraier, mă? Nu-mi place lemnul ăsta. Să E nu lemn spun. de molid. Ce copaci ciungi? Avem o pădurice acolo. Să le arătăm și lumea cealaltă de survival. Facem și noi acum o căsuță micuță. Căsuța micuță. Mică, mică. O căsuță mică. Unde o să facem... Unde vrei. Facem și noi aici. Avem și noi o lopățică. Lopățică. De ce vorbești așa de drăguțel, Mario? Mă duc să-mi pun itemele proaste în chestul prost din casa asta proastă. De-a dracu și de ambițios probleme. Da, mă rog. Da, mă rog și eu. Da, mă rog și eu. Wow! Rogă-te, ascultă Casa Nova. Acum nu vreau să facem toată casa. O face și în al doilea episod casa. Presupun. Să numărăm și noi. 1, Oi, și numărăm niște oi. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aici boss. Aici. Sper să fie bine. Nu știu. Am și eu lemn mult cât vrei tu. Și de mic o faci? O bunea și de mic o faci? Taci! E bună de început. Bine, ai lopată ca să spunem și noi lemn de ăsta pe jos. Da, boss. Acum, ce punem pe... Care tot? Eu. Ce punem simt porc ești, bă. O să mă fac eu full diamond. Cred că niciodată. Da, știu. În video nu o să te faci, știi și tu de ce. Da. De leni. Poate o să facem și câteva diamond-uri, cine știe, poate luăm și un pic de iron. Și... na. Bă, ce faci, mă, hibernăm? Ăla-i geamul. uite ce geam interesant, man. Foarte. Foarte interesant. Lasă-l așa, o să-i placă lui X-Lader dacă se uită la videoclipuri. Da. Și pe celelalte le facem la fel. Doamne, Phoenix Lader. Bine, aici o să fac așa, mă rog. Ce vreau să zic. Aici facem ușa ciungă. Ah, ok. Fotul că mie mi-e lene. Foarte lene. Ușa ciungă de aici. Aici o să fie o ușă ciungă. Stricând casele, construcțiile, altora primește jail un week. Noi am furat, împrumutat, scuze. Împrumutat, vere. S-a lăsat un prieten. De care s-a lăsat. Ne-am împrumutat quartz.
foarte mult. S-a lăsat. Asta. Yeah. Nu vă interesează, nu? Nu cred. Mă duc să iau nisip ca să... Știi tu de ce? Ok, Ca să Bush. facem gles. Ok, Bush. Acum Deci chiar nu eu mai sunt vreau să boss-ul. mor. Deci eu sunt boss-ul. Nu, ești dicul meu. Dicul ăla din casă. Na. L-ai nu l-ai distrus. Nu l-am distrus și lasă-l așa. Îmi place un geam în forma aia. Vietnamese boys. Ia, fă create. Vrei să creezi o facțiune? YouTube. Mamă, cât costă, bă! 50.000. Ești nebun? Facem... Mă rog, de 50.000. Da! Mâine. Nu e mare chestie să te duci la minerit câteva zile și să faci chestia asta. Da, sau să tai lemne. Și eu ce am zis? Am uitat cum iau jobul. /job și... Join jobs pădurar at join job pădurar. În fine, trebuie să repet. Luam job. Mergem și noi acasă, nu? Păi da, nu? Ne schimbăm skin-urile să ne vadă lumea ce avem? Stai să vin și eu. Să vreau să-mi vadă lumea skin-ul și după mergem pe aia bogatul. Ok, boss. Uite, hai să ne vedem skin-urile. Cu Optifine, ai Optifine? Nu. Bine, atunci, hai, uite aici, cu fața încoace. Dă-te din fața mea. Ok. Salutare, bine, nicio salutare. Hai, fă semnul de team. Stai că nu știu, am uitat sabia. Team. Așa. O, bă, disper. Ne revenim după 5 minute. Ne-am întors, lume bună. Acum o să vă arătăm tot ce avem pe aici. Da, că suntem bogați. Da, normal că suntem bogați. Nimic important. Stai că intru și eu, man. O piscină făcută la mintuială. Bă, de ce nu mă aștepți? Avem și o piscinuță făcută de mine. Man, hai că am venit. Lume, stai să vin și eu. Ia uite-l. Ce faci, mă, acolo? Stai că vin și eu, sunt în spatele tău. Uite-te în jos cu Optifine, man. Wow! Salutare, lume, Wolf Gaming aici. Mă uitam la cabel ăsta. Ce frumos. Stai să vin și eu. X în apă? Da. Uitați, lume, vin și eu. Și piscina noastră de cuarț. Acum o să vă arătăm și ce am făcut noi. Piscina de cuarț, asta de cuarț. Recolta noastră avem și în spatele casei. Arată pe aia din spatele casei. Aici e o fântână arteziană. Făcute de Wolf Gaming Room. Da, uite aici cealaltă Grădina recoltă. 2. Făcută de mine. Dacă știați că un pătrățel poate să ducă 4 de alea de mâncare. Hai să le arătăm magia turnului tău. Haide, boss. Dacă vedeți de turn șmecher de bogați. Deci cuarțul cred că e cel mai scump. Cel mai scump de aici. Nu. Bine, Diamondul e cel mai scump. Da, e 700. Cu 200 mai. Dar totuși cuarțul este foarte scump și... Am vrut să intru cu Ne-a dat- Devil Gamer 1 ca să ziceți că filmez. Că, na, Uitați acel magnific turn. ăsta e al meu. Uitați. Și este un Vin și eu, man. owner, ce așa. Avem și o capcană. Nimic important. Da, nimic important. Dacă Nefăcută. stați pe acest server. Nu e făcută, da. Da, nu vă facem Înăuntru nu avem nimic. Eu am făcut puțin cu coarț pe aici. Nu peste tot. Așa. Și aici Și aici sunt priveliștea pentru arcași. Aici sunt block of iron. Mi-a luat o oră ca să le fac. Am căzut. Wow, ce deștept. Hai, ăla. Mi-a luat 2 sau o oră să găsesc tot ironul care îl vedeți aici. Cuarțul l-am împrumutat La băiatul, acela, de la un băiat, la băiatul. băjatul.